De mic mi-am dorit să mă fac tractor. Pe vremea mea nu era așa simplu. Am plâns o vară întreagă când mi-au spus ai mei că nu-și permit. Nu erau condiții. Acum măcar pe ăsta micu să-l fac tractor. Ăsta mic fără cabină, știți de care? Și el vrea. E mic, dar are putere. Uite, tractorul ăla e vărme. Ai lui au avut condiții, nene. Ca tractor e bun. Nu vă uitați că e așa masiv. E mai mic ca mine cu vreo 4 ani. Vărme e cel mai bun tractor din județ. Poate doar ăsta micul meu să-l întreagă. Asta se cere, asta-l fac.